Salutare și bine ați revenit la un episod. Suntem aici cu Luca, doar că nu suntem pe apel, adică nu suntem pe Discord, iar el o să scrie în chat. Și dați like și subscribe dacă o să vă placă acest videoclip. Jucăm Roblox, un joc care trebuie să potrivim paharele, am mai jucat. Și da, ok, am zis să zic salut. Cum vedeți, am tricou cu Real Madrid de la Așa, mai întâi vom juca easy după medium, după hard, după imposibil. Și-a schimbat și el skin-ul. Hai să schimbăm și pe aici. Așa. Și? Oh! M-am bătut. Trebuie să mai potrivesc trebuie să potrivesc din prima. M-a bătut. Era ăla cuiva sau ceva. Hai să vedem la medium. Hai să fac un 1. E 1-0 pentru el. Schimbăm și pe aici. Acolo schimbăm și pe ăsta pe aici. Tot e primul. Și? Wow! Bine, mă! 0 din 6. Wow! Bine, mă! Și? Tot 2 din 6, 2 nu trebuie. L-a potrivit 1 din 6. Am văzut că a potrivit, dar... Hai mă cu Hindi bag. Hai mă frate! Vă pot să dați like și subscribe să strângem 5 like-uri. Bă, dar cât bulan! Oh! Să mai am doar 2 șanse. O să mai jucăm după și un meci de la de 4. Deoarece să vedem dacă eu câștig cele 2 meciuri. Pe dar are prea mult bulan. Lasă așa, ce să mai...
are un plan. Și de ce? Bă, dar unele spuse direct. Ce a ghicit, mă, el? Ok, schimbă tiș. Bro! Ce bulonos, vere, uitați-vă și voi la el. Că mereu are bulan. Sol se iună și everywhere. 2 din 10, bine. Bulan. Dacă ăsta nu fie așa, asta și asta așa. Bine, mă. Bulan. Da, bă, de fapt nu are bulan. Hai să punem... Bă, băiatule, bă. Ia să vedem. Bine, mă. Da, mă! Bă, copilul, cât bulan! Copilul, deci când pun fociți, zice, pune și el vere. Mai zice, yo! Da, mă! Pum! Ce vreau fata aia? Păi dacă se pune ea? Ce e asta? Dar are prea mult bulan, nu le spuse direct. Asta-i faza la el. Kendish, digdish, kendish, digdish, digdish, kendish, digdish, digdish. Și? Bă, țara de la Hind. Am pus-o. Cred că a folosit și el Hind. Furlan în România, Furlan în Decembrie.
Deci, deci gata, mă las de jocul ăsta că e prea enervant. Nu, dar de ce să pui multe mișcări? Adică asta nu înțeleg. Hihi. Îl dă încolo de treabă. Am ghicit. Aba nu. Că eu nici nu mai uit. Hai mă! Hai mă! Hai mă, frate, bota foarte joc! Am ghicit, că burhan! Care fi, frate? Dă acolo de treabă! În sfârșit! Jocul ăsta. Imposibil, cel mai enervant. Ula, du-te. Nu, Buran are căfilul ăsta. Deci, copilul bura nostru, așa îl cheamă. Bine, mă! Bine, mă! And darkness on the scene when I wish you come here. And don't. Haideți, mă! Yes! Hai, vede, zicem, mi-a dat un hint free și nu merge. Cred că pot să-l folosesc doar în meciuri. Că doar în meciuri. O luă bota, dă-te aici. Nu zice că, nu știu. Ce? Ha? Bine, mă. Să las așa un pic. Bine, mă. Nu. Sunt în partea asta. Schimbăm pe aici, te duci în partea asta. Și? Bine, mă.
Bine, mă. Forlan and Romani. Forlan. Yes! Bine, mă. Forlan and Romani. Forlan and Formali. Check me like a dream. Kendish. Dig. Bine, bă. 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 Fane. Bine, bă. Și l-am bătut, adică nu, el are 4 în 15 la 11. Forlan and Formali. Săracul Luca, uitați-vă la el, săracul. Și da, mă, da. Nu mai are nicio șansă, dar dacă pune 11 la cum trebuie. Da, mă, da. Forlan and Romani. Forlan. Forlan and Formali. Kendish. Easy. Medium. Hard. Kendish. De ce îmi dă Teodor alt friend? Îi accept, dar de ce îmi dă? Luca! Sorry. Încă unde și tu pe aici te duci și tu pe aici. După tu pe aici și tu pe aici. Oh! A, de ce folosești int? Vere, a folosit hint, copilul. A, mă, Vere, bă, tată, încolo, bă, mai înțeleg, mă, dar nici chiar așa. Hai, mă, mai du-te încolo de copil, bulănos. Da, cât bulan are copilul ăsta, cel mai bulanos copil. Cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Fanel, a fost Luca, sper că v-a plăcut acest clip. Dacă v-a plăcut acest clip, dați like și subscribe, la revedere!